La Petrila, acolo, afară, se află și senatorul Adrian Păunescu. Este în acest moment în legătură directă cu noi. Bună ziua, domnule Păunescu. Cum este acolo, spuneți-ne? Ce puteți să ne spuneți? Este înfiorător. Când mă gândesc la faptul că oamenii aceștia, care n-au nicio vină decât că muncesc și își iubesc familiile și au încredere în societate, intră definitiv în pământ, nu mai pot rosti aproape niciun cuvânt. Simt o uriașă obidă și o umilință și o rușine, deși ca persoană am pledat mereu pentru drepturile lor, în ciuda a ceea ce spun tot felul de lacom de publicitate care își închipuie că noi toți am stat și am contemplat și am inventat termeni ca mineriade și așa mai departe. Nu, eu am fost de partea acestor oameni și tot din perspectiva asta vorbesc în clipa asta profund încărcat de suferința lor. Domnule senator, înțeleg că lângă dumneavoastră este un miner. Dacă doriți să îl rugați să ne spună mai multe cuvinte. El ar putea spune cel mai mult cântând cântecul cum îl cheamă? Vulcan 1986. Atunci când au murit minerii în Vulcan și nu s-a scris nimic în presă, eu am scris această poezie, iar el, care e miner la... unde ești tu? La Lupeni, a scris un cântec extraordinar, care este un cântec al suferinței lor și cu acordul dumneavoastră îl rog să cânte. Mă închin la voi și plâng fără cuvânt, cu un fel de lăcrimare vinovată. Mineri cinstiți ce-ați devenit pământ, mineri cu minți ce-ați mai murit odată. Miros de sânge ars în abataj și sânge risipindu-se pe cască, și ceilalți frați prin doliu și curaj. Revenim aici în studio, vedem